în această minunată seară, iată că mai pinguinizăm, sau pinguinim, că apar, n-am cum se spune corect, și cu micii noștri prieteni de la Vâlcea, nu așa? Salutare Vâlcea, bine ați ajuns aici la mare! Aici în Eforie Sud, în anul de grație 1 după sfârșitul lumii sau 2013 după calendarul vechi. Am dreptate? Întotdeauna! Știți că data este august, dacă mâine este 23 august? Haideți, continuați! Iar în această minunată seară de 22 avem și pinguini din Vâlcea. Bine ați venit! Aici pe plaja noastră noi ne chemăm Terasa Mării, să știți. Și suntem tot aici în Eforie Sud. Și noi și cățelul de pe plajă. El nu știe pinguinul, să știți. Îl puteți ocoli sau sări, cum vreți voi.